Emisiune susținută de lumeatextilelor.ro, Hotel Vels Delta Dunării. Design radar iluminat arhitectural, Alumil, eficiență termică și confort. Imersivitatea în designul de interior transformă spațiile într-o experiență multisenzorială. Acest concept nu se referă doar la aspectul vizual, ci și la modul în care toate simțurile sunt stimulate pentru a crea o atmosferă captivantă. Utilizarea culorilor și a texturilor nu se mai limitează la estetică, ci vizează crearea unei experiențe tactile și vizuale. Dar despre acest subiect discutăm mai târziu la Casa Magazin. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute. Dar mai întâi, hai să vedem subiectele de astăzi. Astăzi la Casa Magazin. Casa pasivă, de la plan la practică, episodul 5. Amenajare de inspirație japoneză și scandinavă. Cum este redefinit luxul în amenajările contemporane? Amenajările contemporane pun accentul pe minimalism și simplitate, folosind culori neutre, linii curate și mobilier funcțional. Aceste spații creează o atmosferă relaxantă și aerisită. Întâlnirea dintre culturi și estetici poate crea compoziții fascinante și echilibrate dacă vorbim despre design interior. Un astfel de proiect îndrăzneț este cel care îmbină influențele minimaliste japoneze și scandinave, două stiluri care pun accent pe simplitate, funcționalitate și conexiunea cu natura. Un apartament din capitală a fost total transformat prin împletirea acestor două estetici distincte, iar rezultatul a fost un spațiu care nu doar încântă vizual, ci și inspiră un sentiment profund de liniște și echilibru. Bună ziua! Ne aflăm astăzi într-un apartament cu o suprafață utilă de 106 metri pătrați. Acest apartament era compartimentat inițial în 3 camere, după care, la doleanța clienților, am transformat apartamentul în unul cu 2 camere. Astfel am reușit să obținem un spațiu extrem de generos, după cum puteți vedea, cu living, zonă de dining și zonă de bucătărie deschise într-un singur spațiu de tip open space. Conceptul în jurul căruia s-a realizat această amenajare este atenția acordată materialelor naturale, care ne aduc acea senzație de căldură și de liniște. Zona de zi, compusă dintr-o bucătărie open space, o zonă de dining și living, a fost total transformată și beneficiază de un perete vitrat de aproape 9 metri, care inundă spațiul cu lumină naturală și amplifică priveliștea panoramică asupra cartierului de care dispune apartamentul. O altă provocare extraordinară cu care ne-am confruntat este acest panou de distribuție pentru încălzirea în pardoseală. La prima vedere, acum este doar un obiect decorativ. În momentul în care intri în apartament, ai capăt de perspectivă acest corp de mobilier în prezent, dar în realitate avem o zonă tehnică care a fost mascată cu placări ceramice tăiate la 45 de grade. În zona de zi, influențele minimaliste japoneze sunt reflectate în modul inteligent de utilizare a spațiului, într-o abordare simplă, dar sofisticată a materialelor și culorilor. Mobila aparent simplă, liniile curate și spațiile deschise sunt elemente definitorii ale acestei estetici. În zona de living, în primul rând, aveam aici un perete care avea și o ușă și ideea de la care am pornit este să creăm acest perete minimalist, dar în același timp cu efect 3D, cu ajutorul unui fototapet. Livingul este o combinație perfectă între cele două culturi care se contopesc într-o estetică contemporană, ajutată și de sistemul de iluminat în registre diferite, lumini de accent, lumină naturală, dar și lumina indirectă oferită de corpurile suspendate care adaugă volum într-un spațiu extrem de curat. Zona de living este extrem de curată și minimalistă. Aici o să vedeți că avem un limbaj arhitectural cu influențe japoneze și scandinave care se contopesc într-un limbaj contemporan. Piesa cea mai spectaculoasă din această amenajare o reprezintă masa de dining, care este o piesă sculpturală a unui designer italian. Avem acest flower de lemn pus în evidență, atât de lumina exterioară cât și cea artificială. Spațiul este completat de o bibliotecă cu aspect industrial din aceeași colecție ca și masa de dining, care surprinde prin meticulozitatea atenției la detalii și calitatea înaltă a manufacturii.
Bucătăria păstrează registrul minimalist și a fost dotată cu o insulă generoasă, iar poate cel mai spectaculos detaliu din această zonă sunt corpurile de mobilier cu dublă funcționalitate. Partea cea mai faină e că avem un blat extractibil, unde sunt partea de electrocasnice pe care nu vrem să le vedem, de roboți de bucătărie, partea de condimente, care uneori tinde să fie cu foarte multe etichete și culori, și această zonă poate fi complet închisă în momentul în care nu gătim. Băile nu fac notă discordantă de restul amenajării. Finisajele inițiale au fost păstrate, însă s-a intervenit la nivelul pereților și al tavanelor cu finisaje de accent, fototapet pentru spații umede și vopsea lavabilă colorată. Am creat mobilierul de baie custom, special pentru acest proiect. Aici avem un blat din lemn masiv, care are o textură satinată și se întrepătrunde cu partea de lavoar. Dormitorul este spațiul în care se remarcă cel mai mult influențele japoneze. De la patul așezat la o înălțime mult mai mică decât spune regula, care parcă plutește, și până la peretele texturat asemenea unei grădini zen, toate elementele din zona de noapte invită la calm și liniște. Elementele folosite aici au un caracter, duc ca idee la amenajările de tip japonez. Aceste încadramente parietale creează un joc geometric care ne duce cu gândul la panourile separatoare de tip shoji. Atmosfera este completată de corpurile de iluminat ceramice suspendate, dar și de textilele din in reciclat, care vorbesc despre căldura interioarelor japoneze. Partea faină e că am reușit să avem 3 registre diferite în această cameră. Odată registrul de sus, dat de grinzile existente și care am ales să-l punem în evidență, cu o lumină cu o vopsea mai estompată, într-un verde plăcut. După care avem registrul inferior, care are continuitate cu panourile din spatele patului și se continuă cu linia dulapurilor din zona de depozitare. Atmosfera este desăvârșită de prezența plantelor care aduc elementul natural la interior și completează cu vitalitate. Prin utilizarea inteligentă a spațiului, a luminii naturale și a materialelor organice, apartamentul a devenit un sanctuar modern în care fiecare detaliu este atent ponderat pentru a inspira liniște și confort. Astăzi la Casa Magazin. Casa pasivă, de la plan la practică, episodul 5. Cum este redefinit luxul în amenajările contemporane? Construirea unei case pasive implică o abordare specializată, concentrată pe eficiență energetică și utilizarea surselor naturale de încălzire și răcire. Continuăm seria dedicată construcțiilor caselor pasive, iar în episodul de astăzi discutăm despre etanșiezarea și sistemele de încălzire-răcire. Casele pasive sunt proiectate pentru a fi extrem de eficiente, reducând semnificativ consumul de energie pentru încălzire și răcire. Un aspect crucial al acestui tip de construcție îl constituie instalațiile, care trebuie să fie atent concepute și implementate pentru a optimiza performanța energetică. În general, instalațiile, dacă vorbim de partea de încălzire-răcire, ele decurg din proiect, din sarcina termică de răcire sau de încălzire. Și atunci această putere eu după aia trebuie să o acopăr prin diverse soluții tehnice. În momentul de față în zonă nu existau gaze și nici nu a fost scopul sau dorința, acum deja văd că după 2 ani deja se introduc gaze pe stradă. Dar ideea a fost să am o casă micuță, eficientă energetic, în care să poți să stai cu cheltuieli foarte, foarte reduse. O etapă importantă pentru construcția acestei locuințe a fost realizarea la interior a structurii pentru gips-carton, un element cheie fiind păstrarea spațiilor speciale pentru instalații și respectarea etanșeității. Fiecare bridă sau element pentru fixarea gips-cartonului a fost prins de structura de lemn, folosind benzi adezive speciale pentru ca străpungerea cu negrese să etanșeze în jurul acestora. Plecând de la arhitectură și de modul în care a fost proiectată casa, ideea a fost să am un consum, o nevoie de o putere foarte, foarte mică de încălzire sau de răcire. Puterea asta e atât de mică încât probabil la 60 ceva de metri utili, probabil că undeva la 0,6 kW ca și putere de încălzire mi-ar fi suficient să țin casa încălzită într-o temperatură de confort. Și atunci, având această putere necesară foarte mică, ea o poți acoperi într-o casă de genul ăsta din orice. Imaginați-vă că un radiator în baie are 0,4 kW
ca și putere. Cu alte cuvinte, radiatorul ăla plus ceva de încă 200 de W, eventual poate iluminatul, ar genera suficientă căldură astfel încât să stea casa încălzită. Pentru siguranță, înainte și după instalarea structurii de gips-carton s-au realizat teste de etanșeitate, înainte de șapă, după realizarea instalației electrice și parțial a traseelor de apă și a instalațiilor sanitare care au utilizat structura de gips-carton pentru prinderi, a fost izolată și pardoseala cu 20 cm de poliuretan. Oricare casă eficient energetic trebuie să aibă un strat de etanșeitate la aer, care în general se face la partea dinspre interior. Pe lângă utilizarea unei membrane etanșe la aer pe pereții exteriori, suplacarea exterioară și etanșeizarea ușilor și ferestrelor cu folii speciale, un alt aspect important este cel al izolării instalațiilor. Elementele cheie includ o izolare de înaltă calitate în pereți, acoperiș și ferestre, împreună cu o ventilare controlată pentru a menține o calitate excelentă a aerului interior. Aceste aspecte formează baza pentru instalațiile și sistemele de încălzire-răcire eficiente. Intenția inițială a fost să am această suplimentare, adică să acopăr această nevoie de încălzire prin sistemul de ventilare, dar datorită unei camere termice foarte mici ca și dimensiune, am renunțat la ideea asta și am mers pe o variantă foarte, foarte simplă și economică, și anume 2 aere condiționate, o unitate de fapt multisplit cu 2 unități. Datorită eficienței energetice ridicate a casei pasive, necesarul de energie pentru încălzire și răcire este semnificativ redus. Se pot utiliza diverse sisteme adaptate la nevoile specifice ale casei și la climatul local. Mai interesant a fost soluția pe cal de menajere, unde am mers pe un boiler cu pompă de căldură, adică un boiler care, stând în camera tehnică, e, să spun așa, vaporizator, condensator, este o unitate exterioară, la fel ca un aer condiționat, și legătura cu exterior este prin cele 2 conducte de refrigerant, de agent frigorific. Utilizarea pompelor de căldură este una dintre cele mai eficiente modalități de a asigura încălzirea într-o casă pasivă. Aceste dispozitive preiau căldura din mediul înconjurător sau din sol, oferind astfel o sursă sustenabilă și eficientă de încălzire. Pentru a menține un mediu interior sănătos și confortabil, acest tip de construcții sunt echipate cu sisteme de ventilație cu recuperare de căldură. O unitate de ventilare cu recuperare de căldură este cu totul altceva. Este acel sistem care îți permite ție să aerisești în mod constant locuința, adică să schimbi aerul din interior. Cu ce? Cu aer de afară. Lucrul ăsta se realizează în sistem echilibrat, adică atât cât scot aer, tot atât trebuie să și introduc în locuință, astfel încât casa mea să stea în echilibru, prin aceste 2 ventilatoare și prin, cei mai important, inima unui sistem de ventilare cu căldură, recuperatorul. Recuperatoare care sunt de mai diverse tipuri. Rolul lui este să preia energia de la aerul evacuat, aerul viciat evacuat, și să o cedeze aerului proaspăt introdus din exterior. Acest tip de sisteme asigură o circulație eficientă a aerului, prevenind acumularea de umiditate și oferind un echilibru termic în întreaga locuință. Recuperatoarele în general merg cu un randament de în jur a 80%, un randament real. Să dau un exemplu foarte simplu, nu știu, 0 grade în exterior, 22 de grade în casă, dacă introduc, să spunem, cu 19-20 de grade, este spectaculos. Adică reușesc să încălzesc gratis acel aer de afară, de la 0 grade sau de la minus 5 grade sau minus 10, până la o temperatură foarte apropiată de ceea ce am în interior. Etanșeitatea impecabilă și sistemele de încălzire-răcire optimizate sunt esențiale pentru a obține performanța energetică. Beneficiile includ consum redus de energie și cheltuieli semnificativ mai mici pentru încălzire și răcire, temperatură constantă și plăcută în interiorul casei pe tot parcursul anului și emisii reduse de dioxid de carbon. Astăzi la Casa Magazin. Cum este redefinit luxul în amenajările contemporane? Utilizarea inteligentă a luminii în amenajările interioare are în vedere crearea unor spații care să se adreseze simțurilor. Ce înseamnă mai exact acest lucru? Vă explic imediat în cadrul ultimului proiect de amenajare realizat de mine și echipa mea. Luxul contemporan în designul interior nu mai este definit doar de prețul exorbitant al materialelor sau de aspectul opulent al mobilierului. În schimb, el se îndreaptă către o experiență mai profundă și mai personalizată, reflectând evoluția gusturilor și perspectivelor societății moderne.
Această nouă definiție a locuințelor high-end a fost aplicată și explicată în ultimul proiect realizat de Victor Grosu și echipa sa. Este vorba despre un penthouse dispus pe 2 etaje cu suprafața de 300 de metri pătrați la interior, pe care arhitectul l-a construit și amenajat de la zero. Ne aflăm în Constanța, nu cred că cel mai înalt punct din Constanța, dar într-un punct foarte important la nivel de înălțime, vorbim de premium, feeling și sentimentul de a deține o proprietate unică la propriu de pe litoralul românesc. Deci avem 2 etaje în care avem partea de jos unde este zona de noapte, în care sunt 3 dormitoare cu 2 băi, cu acces, cu zonă și o scară de legătură într-o zonă de zi. În redefinirea luxului contemporan, dimensiunea spațiilor joacă un rol crucial. Odată cu schimbările în preferințele și stilul de viață al indivizilor, conceptul de lux nu se limitează doar la spații mari și impunătoare. În schimb, este perceput și experimentat într-o varietate de contexte, fie ele ample sau mai restrânse, în funcție de necesități și preferințe individuale. În primul rând, filosofia noastră este despre noua viziune despre lux. Luxul nu mai înseamnă placări cu aur pe pereți, marmură peste marmură, materiale scumpe și restul. Nu. Luxul nou înseamnă spațiu, gândire, view, locuri unice. Deci noi vorbim despre exclusiv versus scump. Confortul devine un element central, astfel designul interior contemporan integrează elemente care subliniază importanța trăirii unei experiențe plăcute în propriul cămin, în detrimentul unei demonstrații ostentative de bogăție. Aș vrea să încep cu bucătăria. Noi am vrut aici, de exemplu, să creăm această zonă care te-am învățat la toate prezentările noastre, în care avem niște pocket doors-uri, pentru că această bucătărie este parte dintr-un interior open space în care eu văd și canapeaua, și dining-ul, și view, totul este în centru. Uitați-vă, eu sunt aici, practic 1, 2, deci am aici aproape 2 metri de la zona de servire până în zona insulei, în care am organizate mașina de spălat, sertare. Voi încerca să deschid, să-ți arăt toate dotările. Mobilierul și accesoriile sunt concepute pentru a satisface atât nevoile estetice, cât și cele practice ale locuitorilor. Utilizarea inteligentă a spațiului și a tehnologiei moderne permit optimizarea confortului și eficiența în utilizare. Astfel, elementele de lux devin nu doar ornamentale, ci și extrem de utile în viața cotidiană. Sistemul de iluminat joacă un rol cheie și este gândit astfel încât să creeze diverse atmosfere în funcție de necesități, dar și de starea utilizatorilor. Lumina toată care este de sus și luminează în jos se reflectă din parchet prin culoarea sa aurie și o dă înapoi cald în spațiu. Într-așa mod avem și lumină caldă aici, lumină din parchet care se reflectă în sus, tavanul nu mai este alb imaculat, dar este un alb cremos, aceste coloane care sunt din beton iarăși capătă o tentă crem. O caracteristică cheie a luxului contemporan în designul interior este accentul pus pe individualitate și personalizare. Locuințele de lux nu mai sunt standardizate, ci adaptate la stilul de viață a celor care vor locui în ele. Din liftul comun, tu cu cheia ta privat, că nici n-ai buton, nimic nu ai, practic ai acționare din telefon sau acolo, ajungi în apartamentul tău privat. Asta este primul lucru important într-un penthouse. Din lift ajungi în apartament. Minimalismul contemporan se bazează pe simplitate și echilibru, iar paleta sa de culori reflectă această estetică. În loc să opteze pentru nuanțe puternice și vibrante, minimalismul preferă tonuri neutre și subtile, cum ar fi alb, gri și bej. La intrare avem semnătura beneficiarului oglinda, deci și integrăm și lucruri de la client, dacă dorește. Avem o textură, un efect de beton doar în varianta albă. După avem o ușă care e la fel, filomuro, este făcută aceeași textură și intrarea în dormitor. Hai puțin în dormitor. Avem un pat care este foarte mare, un dressing, walk-in dressing care îți permite, de-aia e un walk-in dressing, că îți permite să pui hainele la vedere sau să stingi lumina. În partea aceasta avem o textură din beton. Am încercat să reproducem o textură decorativ să fie acest beton. Deci avem cada care este integrată în dormitor, avem zona lavoarului, chiuvete, în care avem practic mobilierul cu toate elementele aici, avem zona dușului, da? Și practic tu închizi aici această ușă și faci dușul cu cromaterapie, cu cheilor sau deco. Pentru a evita ca spațiul să devină prea rece sau impersonal, designerii adaugă unele contraste subtile. Din dormitor, tu ai acces
la terasa privată și la view către mare. Deci eu aici văd și lacul și marea. De la confort și funcționalitate la sustenabilitate și personalizare, luxul contemporan se adaptează la nevoile și valorile unei societăți în continuă evoluție. Într-un univers în care luxul este definit mai mult de experiență și autenticitate decât de preț și ostentație, designul interior contemporan deschide drumul către un stil de viață mai rafinat și mai conștient. Săptămâna viitoare la Casa Magazin mergem în Spania, mai exact în Tenerife, unde românii sunt în topul investitorilor străini în piața imobiliară. Care sunt cele mai căutate proprietăți, dar și cum au reușit autoritățile spaniole să atragă bani în piața rezidențială, vă spunem săptămâna viitoare. Și tot atunci vă explicăm cum poți face un apartament de mici dimensiuni să fie mai spațios cu ajutorul designului interior. Continuăm seria dedicată construcțiilor pasive și vă explicăm care sunt testele pe care o locuință trebuie să le treacă pentru a fi considerată pasivă. Casa Magazin, mai mult decât o emisiune, o experiență. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să urmăriți platforme de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe contul de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de lumeatextilelor.ro, Hotel Vels Delta Dunării, Design radar iluminat arhitectural, Alumil, eficiență termică și confort.